Sunt fiica satului. M-am născut și am crescut în Slobozia Nouă. Viața m-a purtat pe alte meleaguri, dar de fiecare dată revin acasă împreună cu familia. Astăzi apreciez mult mai mult ceea ce în copilărie mi se părea ca fiind o normalitate. Satul meu natal, întins pe o vale, înconjurat de dealuri și aparent izolat de civilizație, dar atât de protejat de Dumnezeu, de inundații, de furtuni. Satul meu în care omenia este cuvântul principal și care se află lângă Poiana Maicii Domnului.